Seria Timpul Caliat, capitolul Încredere, reflexia unui sistem nervos reglat. Episodul 4. Atașamentul și încrederea. Nu alegem partenerii doar cu minte. Îi alegem cu sistemul nervos. Îi alegem cu memoria atașamentului nostru. Atașamentul este primul limbaj al siguranței. Dacă ai crescut într-un mediu coerent, predictibil, cald, încrederea vine mai natural. Dacă ai crescut în instabilitate, critică, respingere sau inconsistență, atașamentul devine nesigur. Și atunci încrederea nu mai este o stare liniștită, devine o luptă. Există tipare principale de atașament: anxios, evitant, dezorganizat, securizant. Fiecare dintre ele influențează felul în care trăiești apropierea. Un atașament anxios caută confirmare constantă, se teme de abandon, simte pericol în distanță. Un atașament evitant se teme de pierderea autonomiei. Se retrage când apare prea multă apropiere, confundă siguranța cu sufocare. Un atașament dezorganizat oscilează între dorință și frică. Se apropie și respinge, caută stabilitate, dar se teme de el. Și apoi există atașamentul securizant. Nu este perfect, dar este stabil. Nu reacționează exagerat la distanță. Nu se retrage automat la apropiere. Poate tolera disconfortul relațional fără panică. Problema este că majoritatea oamenilor aleg parteneri care activează tiparul lor, nu care îl vindecă. Un anxios poate fi atras de un evitant. Un evitant poate fi atras de un anxios. Nu pentru că este sănătos, ci pentru că este familiar. Sistemul nervos confundă familiarul cu siguranță, chiar dacă familiarul a fost dureros. De aceea, schimbarea tiparului nu este o decizie mentală, este o recalibrare a sistemului nervos. Înseamnă să înveți să tolerezi stabilitate. Pentru un anxios, stabilitatea poate părea plictisitoare. Pentru un evitant, stabilitatea poate părea invazivă. Dar în realitate, stabilitatea este terenul pe care crește încredere. Atașamentul matur înseamnă să poți fi apropiat fără panică, să poți fi autonom fără frică, să poți comunica fără atac, să poți primi fără suspiciuni. Încrederea în relații nu este despre a nu fi rănit niciodată. Este despre a putea rămâne prezent chiar și când există tensiune. Un partener securizant nu este perfect, dar este coerent, iar coerența este hrană pentru sistemul nervos. Când alegi din reglare, nu mai alegi din rană. Nu mai cauți intensitate ca dovadă de iubire, cauți stabilitate. Nu mai cauți validare ca dovadă de valoare, cauți reciprocitate. Și atunci încrederea începe să crească natural, nu pentru că forțezi, ci pentru că mediul relațional nu mai activează alarmă. Schimbarea tiparului de atașament este posibilă, nu prin teorie, ci prin experiențe repetate de siguranță. Prin relații în care ești văzut, ești auzit, nu ești pedepsit pentru vulnerabilitate, nu ești manipulat prin frică. În timp, sistemul nervos învață că apropierea nu este pericol și atunci încrederea nu mai este un efort, devine o stare.